Da, când conduci cu 1-0 și o faci o a doua repriză bună, sper la mai mult sau îți dorești mai mult. Așa vorbind strict de joc, am început rău prima repriză, am stat foarte jos. Ei, cum am spus și la început, la începutul meciului, au jucători calitate de la mijloc în sus și atunci este clar că a fost nevoie de efort, un efort foarte mare făcut de băieții noștri. După aceea am echilibrat jocul ușor-ușor, am pus presiune, am avut și câteva faze fixe, una peste alta a fost o repriză echilibrată. A doua repriză, zic că am început bine, acțiuni bune, o mișcare mai bună a mijlocașilor noștri și atunci am avut progresie bună și așa a ieșit și faza golului. După care a venit acea greșeală, normal, acum este VAR, bine, penalti s-a văzut deja de pe bancă, nu se pune problema, dar o greșeală, jocul asta așteaptă. Însă am câștigat un punct, să spunem, cu o echipă bună. O echipă bună, trebuie să fim realiști, chiar dacă sunt dezamăgit, chiar mi-aș fi dorit mai mult, dar încerc să mă împac cu gândul că este un rezultat echitabil. Cu o victorie astăzi, echipa ar fi fost lider, cel puțin până în etapa următoare. Da, vreau să fiu realist, adică e început de campionat, într-adevăr, 3 puncte te duce sus în clasament, era bine, avea o săptămână liniștită, pregăteai în liniște următorul meci, dar avem 5 puncte, puteam mai mult, însă este mult de muncă, cred că avem mult de lucrat la încredere, pentru că aici simt un pic, de-aia am jucat și prima repriză la Chindia, la fel am greșit foarte mult, ca și pase, prelori simple, prima repriză, cum v-am spus, am început mai rău și de-aia tot încerc să le spun că nu sunt cu nimic mai presus decât ei. Nu este nivelul, îl știu foarte bine, n-a venit nimeni din alte campionate ca să ne fie așa teamă. Asta este părerea mea, le-am spus-o și înainte de meci băieților la ședința tehnică, dar în continuare am încredere în ei și dar ei trebuie să aibă în primul rând încredere în ei. Ținând cont de posibilitățile echipei, ce clasare poate obține Hermannstadt la modul realist? Nu știm. Eu îmi doresc, am spus mereu, este anul de după promovare, primul an în Superliga, este cel mai greu. Îmi doresc să ne menținem, dar ați văzut, încercăm să jucăm fotbal. Încercăm să construim, o facem, de multe ori ne reușește, sunt momente în care nu, pentru că au făcut un pressing foarte, foarte bine organizat și atunci am ieșit cu minge lungă, dar consider că avem o echipă bună, un lot bun, o echipă foarte omogenă și îmi doresc un loc mult mai bun în clasament, adică nu vreau să folosesc cuvântul să salvar de la retrogradare. Din punct de vedere cum stați, pentru că știu că au fost ceva probleme în ultimul sezon. Din punct de vedere financiar, cum stați acum? Au fost ceva probleme? Sunt probleme în continuare, nu e bine să vorbesc eu despre astfel de lucruri. Din păcate, au tot fost promisiuni, în continuare rămân la stadiu de promisiuni, băieții sunt înțelegători, dar nu este ușor, nu ne este ușor nouă staffului să gestionăm aceste momente, dar asta este. Mulțumesc!